Bună seara și bine v-am regăsit, stimați prieteni, în emisie Reflector Analitic. În următoarele 40 de minute vom încerca să discutăm despre ceea ce se întâmplă în cadrul primăriei Chișinău. Ne referim nemijlocit la reținerele care au avut loc, la distingerile ofițerilor CNA și tot ce ține de acest dosar al parcărilor. Invitații ediției de astăzi sunt Stanislav Vartanian, consilier PSRM în CMC. Bună seara și bine ați venit! Bună seara! Ion Ștefăniță, consilier neafiliat în CMC. Bună seara și bine ați venit! Și pe parcursul emisiunii urmează să ni se alăture Mariana Ambros, șef al cabinetului fracțiunii PSRM în CMC. Domnule Vartanian, haideți să vedem cum poate fi explicat gestul ofițerilor CNA din după amiaza zilei de ieri. Mă refer nemijlocit la distingeri, la reținerea aproximativ în jurul orei 21 a domnului primar general și acțiunile ce aveau să urmeze. Vă rog. Dacă îmi permiteți, eu vorbi limba rusă, nu vă supărați. Da. То, что произошло вчера, мне кажется, это финал, ну это не финал, но это последствия многомесячного расследования. Но, тем не менее, мы в муниципальном совете, и он не даст нам соврать, что мы неоднократно обращали внимание на то, что творится с парковочной схемой. И нам пытались несколько раз, по-моему, 3 или 4 раза этот регламент парковочный провести через муниципальный совет. И как оказалось, что это было практически финальным аккордом, который должен был закончить эту схему, и начать, чтобы люди начали принимать оплату. То, что вчера произошло, это, конечно, ну, некоторые говорят, что это акт избирательного правосудия. Но, тем не менее, я хочу сказать, что в любом случае, любой чиновник, который в отношении которого есть неопровержимые доказательства, а я очень надеюсь, что все-таки руководители такого уровня, да, примар и секретарь муниципального совета, и муниципальные советники, если вот людей с такими должностями задерживают Национальный антикоррупционный центр, значит, у них есть неопровержимые доказательства, в том числе и видео, как мы уже неоднократно это говорили. Поэтому я хочу сказать, что любые подобные задержания, несмотря на то, что кем бы они ни инициировались, кто-то говорит политическую подоплеку, политическое давление, в любом случае, для меня, для как кишиневца, с одной стороны, с другой стороны, как человека, который еще до должности муниципального советника активно боролся и с незаконным строительством, и с многим беззакониями, которые являлись частью вот всего того, что происходило в примарии, в том числе и под руководством Дарины Киртуака, это отрадно. Я радуюсь этому, потому что всякий раз я считаю, что любой чиновник примарии, притуры, да и вообще в целом любых госструктур, прежде чем вымогать взятку, либо взять взятку, он должен понимать, что нету неприкасаемых людей, и эта взятка может привести к тюремному заключению. И для меня, как гражданина, вот этот фактор, при всех недостатках, при том, что у нас действительно избирательное правосудие, мы знаем, что зачастую правосудие у нас используется и в политических целях. Да? Да. Кого-то арестовывают, у кого-то выбивают показания, а потом домашний арест. Но тем не менее, для меня, как простого гражданина, это хороший. Если по итогам вот, так, вот вчерашнего дня, всех задержаний, всех допросов и то, что на столь высокий уровень чиновники были задержаны, по итогам этого, если с десяток, с несколько сотен сотрудников примарии, притуры и других госструктур задумаются в следующий раз брать или вымогать взятку, я уверен, что это будет только плюс. Haideți să aflăm și punctul de vedere a domnului Ștefăniță. Domnul Ștefăniță, câteva minute înainte de a începe această emisiune, a susținut un briefing de presă președintele PL-ului, domnul Mihai Ghimpu, care spunea că este o decizie politică până la urmă și domnia sa și-a arătat disponibilitatea, sau mai bine zis, a prezentat punctul de vedere al Consiliului Național, care a zis că se retrage de la guvernare. Până la urmă, în calitate de consilier, ați văzut incertitudini în acest proiect al parcărilor? A fost transparență acolo sau nu? Bine, cu referință la acest contract care a fost semnat deja între agentul economic și executivul primăriei, evident că ridică multe semne de întrebare. Și din start eu m-am expus la acest subiect, deci nu putea acest contract să fie semnat până când nu a fost aprobat de Consiliul Municipal Chișinău. Deci contractul negociat trebuia să fie adus către legislativul local. Odată ce legislativul local s-a expus asupra acestui contract, evident că poate fi semnat acest contract. Și respectiv toate bănuielile sau toate semnele de întrebare dispar în urma unor discuții care puteau să aibă loc în Consiliul Municipal Chișinău. Atunci când deja contractul este semnat
și deja tu ești cu faptul împlinit, evident că se ridică foarte multe semne de întrebare. Și aici evident că organele de drept aveau de lucru. Da? Posibil au urmărit din start. Nu știu de ce s-a reacționat, să spunem așa, post-factum. Când, relativ târziu. Când noi încă în decembrie, da, am fost informați că acest contract a fost semnat, noi suntem în luna mai și iată anumite consecințe la aceste ilegalități se întâmplă cu 5 luni mai târziu. Deci, dacă se analizează, este doar un subiect, dar noi avem mii de subiecte care dosare penale. Deci, ceea ce spunea cineva în 2015, da, cu 600 de dosare, este adevărat. Cu adevărat, ilegalitățile sunt pe metru pătrat în Chișinău. Și nu odată eu m-am expus și în acest platou și în altele că în oraș domine anarhia. Ori această anarhie vine din și acest egoism liberal care a dominat în municipalitate în ultimii 10 ani. Ori în, acest în ultimii 2 ani de zile eu am recomandat colegilor și atât din stânga cât și din dreapta, trebuie să fie o diviziune a muncii și obiective comune, scopuri comune. Deci să venim în slujba cetățeanului, a orașului. Dacă acest scop domina, nu era să fie aceste arestări. Da. Și respectiv s-a întâmplat ce s-a întâmplat aseară. Stimați telespectatori, aveți posibilitatea și dumneavoastră să ne sugerați anumite întrebări, pentru că suntem, după cum v-ați obișnuit, pe rețelele de socializare, unde puteți lăsa aspectele ce vă interesează. Domnule Vartanian, până a trece la celelalte aspecte, un telespectator, în mod special, întreabă consilierii PSRM, să spună la care din proiectele realizate în Chișinău consilierii PSRM au votat. Da? Vorbim despre proiectele care au fost susținute de Partidul Socialiștilor Nemijlocit. Ну, есть большое количество проектов, в том числе и проекты, исходящие и от наших коллег, и от ППМ, и некоторые проекты и независимых советников. Ну, начиная от, в том числе, электронного голосования, от, о, том, о создании единого окна, гешео уник, большое количество проектов. То есть нельзя сказать так, что социалисты полностью эти два года что-то блокировали постоянно. Мы, в основном то, что мы были против того, чтобы голосовались проекты, которые, в которых мы или мы не успевали, или другие не успевали разобраться, и мы видели, что там есть коррупционная составляющая, в большинстве своем это связанные с земельными вопросами. Также мы голосовали за проект наших коллег из нашей партии по поводу проведения лечитации. Мы настаиваем на том, чтобы все земельные вопросы, которые должны по закону проходить по лечитациям, по аукционам, должны проходить по аукционам. Уже, по-моему, с 2013 или 2012 года ни один аукцион не был проведен. Почему? Потому что им удобнее сдавать во многих случаях землю по номинальной цене без аукциона, и тем самым бюджет недополучает денег. Поэтому в этом отношении у нас большое количество проектов. То есть я не могу сказать, я другое хотел бы сказать. Жалко, что среди нас нет представителей либеральной партии. В этом отношении хотелось бы сказать, я пытаюсь за два года вспомнить, сколько проектов, нацеленных на развитие города, или социальной политики, было выдвинуто либералами. Да, eu în calitate de jurnalist aici trebuie să fac o mică paranteză. Pe parcursul zilei am încercat să-l contactez telefonic pe Mihai Ghimpu, care nu a răspuns la telefon. Am discutat cu serviciul de presă, de la care am primit un răspuns tranșant. Noi nu participăm nici la o emisiune, nu avem nicio declarație, până în seara zilei în care am avut această conferință de presă. Stimați invitați, eu propun să luăm o mică pauză, după aceea revenim în studioul la discuție. Multora nu le place că noi spunem lucrurilor pe nume. De facto, argumentele sunt atuul nostru forte. Argumente și fapte, veridic și important. Cauți un loc perfect pentru comercializare? Ești interesat ca vânzările tale să atingă cote maxime? Centrul Comercial Grad îți propune cele mai avantajoase condiții de închiriere a spațiilor de comerț. De la 10 euro metru pătrat. Plasat în centrul capitalei vis-a-vis de gara auto, Centrul Comercial Grad întrunește condiții sigure pentru comerț și prestări de servicii. Centrul Comercial Grad, strada Tighina 46, telefoane 022-272-773 sau 0799-56100.
pentru o viață sănătoasă, consumați zilnic cel puțin 5 fructe și legume. Stimați telespectatori, am revenit în studioul la discuție. Între timp ni s-a alăturat și Mariana Ambros, șef al cabinetului fracțiunii PSRM în CMC. Bună seara și bine ați venit, doamna Ambros. Bună seara și bine ați venit. Discutam despre reținerile din cadrul primăriei și despre acest dosar, sau despre acest proiect, mai bine zis, al parcărilor, care se pare că este cusut cu ața albă. Din câte cunoaștem noi, reprezentanții media, am scris că ideea creării unor parcări în Chișinău este încă din 2010. Haideți, vă rog, să ne spuneți cum a evoluat în timp și până la urmă unde s-au prăfuit acele inițiative încă din anul 2010. În decembrie 2010 a fost aprobată o listă de proiecte parteneriatelor publice-private la care am fost autor, deci erau 29 la număr. Amenajarea spațiilor de parcaje în municipiul Chișinău a fost un proiect prioritar, chiar cu numărul 1 pe listă. Și, deci, implementarea a început în dată după aprobarea acestei decizii. Printr-o dispoziție a primarului general a Capitalei, deci, am inițiat implementarea acestui proiect. De fapt, atragerea unor consultanți pentru elaborarea studiului de fezabilitate, așa cum prevede cadrul legal la implementarea parteneriatelor publice-private. Deci, ca consultant, în rezultatul licitației la achizițiile publice, a câștigat atunci Chișinău proiect datorită faptului că ei, deci, dispuneau de o bază informațională suficient de complexă pentru, deci, elaborarea acestui studiu și, ca rezultat, pentru acest document a fost investit aproape 300.000 de lei, bani din bugetul municipal, economisiți din sursele Direcției Generale Economie și, deci, studiul urma să fie supus, deci, implementării proiectului ca etapă ulterioară pentru organizarea concursului investițional. De ce nu a fost acceptat acel studiu? Din punctul meu de vedere, a fost un studiu sau rezultatele studiului au dat soluții destul de convenabile, atât pentru municipalitate ca autoritate publică locală, care trebuia să, deci, obțină niște beneficii pentru bugetul municipal din implementarea acestui proiect și din, deci, acumularea de surse prin taxe și dividende, cât și destul de convenabil pentru, deci, beneficiarii finale, adică pentru locuitorii municipiului Chișinău. Pentru că zonele, deci, unde erau amplasate blocurile locative, practic nu erau atinse. Cartierele, deci, locative, practic nu erau atinse. Erau identificate 17.500, dacă nu mă înșel, de locuri de parcare. Foarte, cum să vă zic, bine structurate după, deci, intensitatea traficului de, deci, autoturisme, de mijloace de transport. Proiectul a fost unul cu obiective clare. Deci, haideți, o să revenim la acest proiect. Vreau să-l întreb pe domnul Ștefăniță. Domnul Ștefăniță, ce ne așteaptă ziua de mâine, sau, ca să nu fiu atât de categoric, ziua de luni? Un nou primar interimar, alegeri anticipate, ce ne așteaptă din punct de vedere legal? Pentru că astăzi mai multe persoane s-au pronunțat pe marginea acestei stări de lucruri. Până la urmă, ziceam câteva minute înainte de a începe această emisie, am văzut că primarul general a primit 30 de zile de arest la domiciliu. Așa este, deci pe parcurs zile am fost și eu sunat, da, de mai mulți colegi de dumneavoastră, deci m-am expus și deja de la ora 17.30 noi avem punerea în învinuire a domnului primar general. Asta înseamnă că
cele 5 zile de la punerea în învinuire, deci Consiliul Municipal Chișinău are aceste atribuții de a asigura interimatul funcției pentru primarul general și pentru secretariatul Consiliului Municipal Chișinău, pentru că a fost reținut și secretarul Consiliului. Și e un respectiv caz fără precedent. Da. Respectiv, în cazul primarului, odată ce a fost pus sub învinuire, cred că în decurs de cele 5 zile, Consiliul Municipal Chișinău poate fi convocat într-o ședință extraordinară și cu o majoritate de voturi să asigurăm acest interimat, fie din persoane care pot fi desemnate din cadrul executivului, cât și din afara executivului. Important să fie din statut de funcționar public, care va asigura buna funcționare a executivului pe viitor. Spuneți-vă, vă rog, de ce în acest, îl voi întreba pe domnul Vartanean, de ce în acest interval de timp cât ați tot sesizat aceste încălcări, unii colegi din Consiliu s-au făcut că plouă, că nu există nimic grav în acest proiect, care până la urmă, spuneam și în raport cu domnul Ștefăniță, că e un caz fără precedent. Capitala până la urmă a rămas și fără viceprimari, a rămas și fără alte persoane din cadrul anumitor direcții. Nu, e acivină, știu, colegii Дарина Киртуага по либеральной партии, 17 человек, они, конечно же, да, били все в отказ, они говорили, что ничего в этом проекте нет. Они в целом, в принципе, как бы там непонятно зачем сидят, потому что, опять-таки я говорю, за два года я не видел от них ни одного проекта, кроме проектов, связанных с землей, фунчарных, и проектов, связанных с плачком, коммеморативы и так далее. Кстати, возвращаясь к вопросу о том, что, вот, за что мы голосовали, я просто вспомнил. Я не буду перечислять там, десятки наших законопроектов, но вот некоторые проекты, которые в том числе и других, вот, например, у наших коллег, у Василия Федоровича Киртуага был проект, Киртоки, был проект о том, чтобы ограничить строительство в историческом центре города. Это мы поддержали и вошли в рабочую группу. Был также проект, мы разработали новый регламент по спа-северсе, о том, чтобы хоть навести какой-то порядок и ограничить застройку и в парках, и так далее. То есть был социальные проекты, мы повысили, по-моему, с 2 до 2,5 тысяч плафон, при котором люди могут получать компенсации на газ и так далее. То есть целый ряд проектов. Возвращаясь к парковкам и что с этим проектом, я хочу сказать, что гражданское общество сплотилось и, в принципе, тоже начало расследование, но хочу напомнить, что именно мы, наша фракция, подали в суд на Park Life System на расторжение контракта, выиграли первую инстанцию, они подали на дальше. Дальше у нас было свое расследование, и помните, господин Одинцов, мы с Одинцовым выходили на пресс-конференцию, говорили 10 пунктов, которые мы звонили в эту компанию, то есть мы тоже делали свое расследование и также подавали СССР, то есть где-то какая-то часть того, что сегодня этому делу дан ход, мы, я думаю, что в том числе и то, что наша фракция и некоторые коллеги с других фракций, и в том числе и гражданское общество, мы подняли этот вопрос, сделали его медийным, мы рассказали людям. И, слава богу, мы это остановили. Самое главное, что мы с коллегами из муниципального совета, в том числе, насколько я знаю, и он тоже не голосовал против этого регламента, потому что пока мы не знаем. Да. Мы остановили самое главное. Они практически на 90% уже все подготовили, уже и подписали контракт в обход, да, то, что вы сказали, вначале сказали, без того, чтобы муниципальный совет. Определили по тендеру компанию. И, как оказалось, кипрская компания, которая вошла в состав Park Life System между заявкой на тендер и результатом, о котором мы спрашивали, который представитель австрийской компании говорил, я не знаю, кто это. Как вчера было из коммуниката ЧНА, да. 26% это кипрская компания, которая была в Park Life System, 13% принадлежала Дарину Киртаку, 13% господину Гамрецкому, что да. Это вопиюще. Дом Амброс, как се фаче, к унеле тендере ле кштигау, де факт, препондерент афилиации домului примар сау фирме дин антуражу acestuia? Или по его указке. Да. Сау, да. Есть факт, я бы не кунускут схема, и фактул, к кадру легал привинт акизициили публичи кунуаште видур легислативе, destul de evidente. Deci este o lege practic pentru toate domeniile de achiziții, ceea ce nu este chiar corect din punct de vedere metodologic, de la produse alimentare și până la lucrări de construcții. Deci este nevoie de elaborarea unei metodologii mai specifice, specializate pe domenii. Cât privește deci, anume lobby-ul în privința deci, achizițiilor, inclusiv și la implementarea acestui proiect, ne reamintim de deci cele 47 de milioane de lei alocate pentru deci, construcția și amenajarea locurilor destinate parcărilor, parcajelor pentru deci,
ulterioara execuția acestui contract de parteneriat public-privat. Bani care, de fapt, trebuiau să fie distribuiți, deci întreprinderilor de gestiune a fondurilor locative, au fost concentrate și deci destinate Direcției Generale Transport. Deci pentru această achiziție de la Lucet Comerț, deci o firmă avantajată în deci, mai multe procese de achiziții, deci și respectiv avem ce avem, deci sursele bugetare sunt orientate din ce în ce mai des spre interesele de clan, spre interesele de grup. Dar vreau să mă refer și la altceva. Situația gravă la care deci am ajuns în privința administrației municipiului Chișinău nu este cauzată doar de ilegalitatea deci implementării acestui proiect. Sunt domenii mult mai grave și atât gestiunea patrimoniului municipal, inclusiv și resursele funciare, deci gestionate irațional, pierdute dosare, litigii prin care pierdem deci decizii de alocare a spațiilor și în arendă și în proprietate fără licitații. Deci s-a soldat cu mari pierderi și s-a soldat cu obținerea unor incapacități financiare a municipalității fără precedent. Și vreau să vă zic că lipsa de acțiune a domnului primar general este și mai gravă decât deci, ilegalitățile comise la implementarea acestui proiect. Domnule și vreau, Ștefniță, vreau să mă refer doar încă 30 de secunde. Vreau să scurt mă refer să aflăm și punctul de doar deci, la un proiect de decizie pe care încercăm cu fracțiunea să-l deci, promovăm să-l promovăm în CMC de trecerea terenurilor proprietate publică a municipiului Chișinău în domeniul public al unității administrativ-teritoriale, ceea ce domnul primar general trebuia să facă la începutul primului mandat și să se ocupe serios cu înregistrarea bunurilor patrimoniale, deci terenurilor și a tuturor surselor funciare, deci în domeniul public al municipalității. Deci situația este mult mai gravă. Domnule Ștefăniță, vă rog, haideți sau vă voi invita să citim poate printre rânduri. Ce înțelegeți dumneavoastră prin sintagmele a colaborat cu ancheta, eliberat din arest? Când zic lucrul ăsta, mă refer la domnul Gamrețchi, ca după aceea să urmeze reținerea domnului primar general Dorin Chertoacă. Dacă e să vorbim așa pe un limbaj mai cotidian, a însemnat o turnare acestuia? Eu nu sunt anchetator, eu da, sunt simplu cetățean. Nu ridică care... semne de întrebare? Evident, semne de întrebare sunt, dar pot să vă spun cu siguranță că aceste persoane au fost instrumente de executare. În spatele acestor persoane stau alte persoane care sunt beneficiarii acestui contract semnat ilegal. Da? Și evident, atunci cine când aceste ele? Instrumente de executare au colaborat cu ancheta și au dat informația de unde a venit semnalul, de a semna contractul sau de unde vine această obligație sau de unde a venit politica telefonului, din care direcție evident că organele de drept dau măsuri arest la domiciliu, respectiv proba merge către alte persoane și respectiv sunt reținute adevăratele persoane care stau în spatele acestui contract. Noi cunoaștem adevăratele persoane? Bine, la momentul de față avem 9 persoane reținute, toate din câte am înțeles, au colaborat cu ancheta, respectiv cu ofițerii CNA și sper eu că încă vor mai ieși la iveală alte nume să ajungem și până la cele firme din Cipru și toate unde trebuie să ajungă acest procent de finanțe care trebuia să fie mulți de pe spatele chișinăuianului. Deci, eu ca să mă expun și să accentuez. Deci, în Chișinău, stimați colegi, noi avem nevoie de parcări cu plată, da? Să fim toți de acord. Da. Dar acest lucru trebuie să se întâmple transparent, corect, prin prisma legii. Exact. Deci, ce cu banii în buget. Acest lucru putea fi făcut așa cum s-au făcut și alte proiecte, spunem și bune pentru Chișinău, cu trolebusele astea, trebuie să le recunoaște, sunt proiecte care eu le calific pozitive. Acest lucru putea fi creditat un credit, de a achiziționa acest echipament, de a amenaja aceste spații și respectiv acest venit din parcări să vină într-o direcție parking
în Chișinău, da? Respectiv, în cadrul Direcției Transport putea fi creată această structură și respectiv toată acest flux financiar să dăm și creditul, respectiv și confort urban și celui care participă la trafic, deci să aibă unde să se parca, respectiv și pietonului să aibă loc în partea pietonală, respectiv, iată așa ar trebui să da. Executăm, da? Da, o mică remarcă. Domnilor invitați, spuneam în cadrul acestei emisiuni că părerile în CMC erau destul de divizate, raportate la unele și aceleași proiecte de legi. De ce vom încerca să-l apelăm telefonic pe Iulian Caș, consilier al partidului nostru în CMC, să aflăm și punctul de vedere a domniei sale, raportate la problema discutată astăzi în cadrul studioului nostru. Dar regia ne spune că nu este disponibil. Mai încercăm o dată ca să vedem. De data aceasta poate ne surâde norocul și aflăm și poziția dumnealui, dar peste ceva timp. Domnule Vartanean, haideți să vedem ce urmează să se întâmple în CMC. Va fi paralizată activitatea acestuia odată cu reținerea primarului, lipsii viceprimarului, a secretarului general? Nu, перед этим вопросом я хотел бы добавить по поводу тендеров. Da. Просто очень мне сразу вспомнилось по поводу тендеров. Когда произошла история, страшная история, на мой взгляд, слава богу, что никто из детей не пострадал, с питанием детским, алиментацией копилор. Мы узнали из разговоров, в том числе и с представителями дирекции управления образования на местах, что в какой-то момент получилось так, что все тендеры и все закупки, которые проходили там, в каждой из дирекций, в определенный момент центральная дирекция взяла на себя. А им сказали в приказном тоне, все будут проходить через нас. Все конверты. Но, наверное, на урма, ну, амавто Димитрия, ну, амавто Дичи. В том-то и дело. Вот самое интересное. Димитрия как бы была. Даже не Димитрия, а просто на дне беда твердо хлеб сама ушла. Но всеми тендерами заведовал господин Фляж. Так вот, вместо того, чтобы признать, что все-таки как-то что-то не так пошло, что компании, которую выбирал господин Фляж, что-то с ними не так, они поставляли плохие продукты, генпримар не увольняет Фляша, а имитирует конкурс на замещение должности на дни беды твердохлеба управления, не получает ни одной из кандидатур и оставляет Фляша исполняющим обязанности. И поверьте мне, господин Фляш, который, я считаю, что косвенно виноват в том, что выбирались эти компании, как крайней мере, он должен хотя бы уйти в отставку, не говоря уже о Урмаре Репинале, да. Уголовном деле. Так вот, вместо этого он его ставит исполняющим обязанности, и он бы еще бы исполнял обязанности еще и годы вперед, как это было до этого. Теперь возвращаясь к вашему вопросу по поводу, что будет дальше. Господин Штефанец правильно сказал, что по закону в течение 5 дней муниципальный совет обязан назначить исполняющего обязанности. В принципе, вообще ситуация, ну, у нас вообще страна очень, очень интересная. У нас 3 города практически без власти. Бельцы без примара, мэр вообще в Москве. Аргеев, мэр сидит дома, и Кишинев, получается, тоже у нас мэр, и все его замы сидят дома. Никто не может выйти. Да, мы знаем, что наш мэр столицы, в принципе, по большому счету и на работе особо не появлялся много, но тем не менее он хотя бы мог иногда приходить, появляться, что-то подписывать. Теперь подписывать некому. Очевидно, что мы будем решать эту проблему, потому что кишиневцы не могут страдать от того, что, не дай бог, будет опять какое-то наводнение, не дай бог, пойдет снег, люди ждут подписи, люди ждут каких-то вопросов. Михай Гимпу, о сингур ремарка, Михай Гимпу спунеа, к одатку această реținere va fi stopată și această lucrare mărețe de pe bulevardul Ștefan cel Mare. Există acest risc, de fapt. Da? Este tot așa. Doamna aici vreau să menționez faptul că acțiunile de, și intențiile de rea credință care, deci, ale primarului, da, de a lăsa municipalitatea fără administrație, începe de la, deci, lipsa de interes de a promova candidaturi pentru cele 3 posturi de viceprimar libere. Deci să ne reamintim cât timp domnul Nistor Grozavu și-a, deci, îndeplinit funcția de viceprimar pentru, deci, 4 domenii: social, economic, deci, locativ, comunal și arhitectural. Deci este un dezastru ca un om să poarte responsabilitatea absolut pentru toate domeniile. Și aici, deci, ne-am trezit cu... Și fizic. Da, și fizic este imposibil, dar ne-am deci, trezit în situația asta din motive că domnul primar nu a găsit, deci,
echilibru între deci intențiile Consiliului Municipal și intențiile proprii în calitate de autoritate executivă de a înainta totuși candidaturile și de a le aproba prin deci a numi cei patru viceprimari responsabili de fiecare domeniu separat. Domnul Ambros, haideți să vedem punctul de vedere a domnului Cașu, după aceea revenim în studioul la discuție. Rog regia ca să avem legătura cu domnul Cașu, să aflăm ce consideră și dumnealui despre reținerea primarului general Dorin Chertoacă. Alo? O să vedem. Regia ne spunea că era disponibil pentru a intra în emisie directă cu noi. Haideți să vedem. Se pare că nu dorește să discute cu noi. Bine, domnul Ambros, revenim la ceea ce spuneați dumneavoastră un pic mai devreme. Revenim la parcări și revenim de fapt la aceste stări de lucruri foarte incerte. Dacă e să facem o retrospectivă, vedem că lucrurile au evoluat destul de repede. Vlad Coteț, după aceea a mai urmat un viceprimar, ca în cele din urmă să facă piramida destul de plină primarul general. În general, dacă asta înseamnă că sistemul întreg este putred? Corupt? Dacă ne referim la deci, coruptibilitatea autorității deci, locale a municipiului Chișinău, nu întotdeauna acele persoane vinovate și corupte sunt, erau numite în permanență de primarul general, că uite, ăla este corupt, celălalt este corupt. De fapt, deci, cea mai mare corupere se deci, înregistra la nivel de top management al primăriei, deci, la nivel de cap, să zicem așa. Da? Deci cât privește deci, managementul de mijloc, da? Domnul primar a încercat să poarte discuții cu fracțiunile la începutul celui de-al treilea mandat, după câte îmi amintesc, dar se vede că deci, aspectele putrede care s-au deci, concentrat, da? În urma celor două mandate, nu i-a permis primarului să aducă oameni noi în sistem pe care i-ar fi acceptat fracțiunile Consiliului Municipal pentru a ascunde niște lucruri. Deci, într-un fel, vreau să vă zic că deci, în mod subiectiv, Nistor Grozavo a căzut într-o plasă a primarului general, să zic, a intereselor de clan a Partidului Liberal și deci, acest funcționar, da? Deci, cu statutul de viceprimar al municipiului era impus să semneze deci, absolut orice hârtie. Deci să ne amintim iată de ceea ce spunea domnul Vartanean, că practic din numărul de zile de muncă primarul nu este prezent la nici la serviciu, nici în proporție de 20%. Să ne punem întrebarea de ce. Pentru că găsea deci, motive ieftine de plecare în deci, străinătate, la participarea diferitor seminare unde putea să meargă un deci, funcționar, un executor simplu și îi lăsa pe masă deci, vravul de hârtii domnului Grozavu. Deci nu sunt avocatul domnului viceprimar, da. Dar fiind deci fost deci membru de echipă a Partidului Liberal, cam cunosc deci situația, strategia de lucru a domnului primar, deci îi lăsa totul pe masă și deci viceprimarul era în situația în care executa deci cele patru poziții de viceprimar plus deci funcția de primar general, deci atunci când da. Primarul lipsea da. De la muncă. Я хочу добавить по поводу того, что насколько либеральная партия и примар, насколько они были сконцентрированы над контролем, чтобы этот контроль был полностью под примаром. И господин Штефаница может меня где-то поправить, но это дошло до того, что даже, я так понимаю, те ангажементы, которые были тогда подписаны в начале мандата, даже он их не смог сохранить. Более того, он более полугода вел
переговоры с так называемыми проевропейскими партиями, да, с партией Народной Европейской партии. Да. И я так понимаю, что, может быть, я не прав, может, господин Шмидт, там были в том числе и переговоры по поводу вице-примаров. Я так понимаю, что он не хотел вообще буквально там максимум одного вице-примара отдать должность. То есть он все хотел полностью контролировать, а когда худо-бедно достиг ради своего же блага достиг хоть какого-то подобия большинства, все равно практически ни один из моментов не респектировал. Логик са не гандим, дич нич ну авут кум Нистор Грозаву са ну фие дич арестат примул, пентру ка домнул Нистор Грозаву есть архитект де професие, дар де факт авя deci în responsabilitate și partea financiară, care este un domeniu foarte schimbător din punct de vedere legislativ. Da. Domnul Ștefăniță, evident că există această prezumție a nevinovăției până în momentul în care se pronunță instanța de judecată, însă presa scrie astăzi că Idilul Capital riscă până la 7 ani de închisoare. Dacă e să facem referire la celelalte 599 de dosare rămase, asta ar însemna că primarul general ar trebui să-și ia rămas bun de la cariera politică? Eu nu pot să-l judic pe toate epizoadele care le-a comis în 10 ani, dar pot să-l judic doar pe faptul că inacțiunea și indiferența care a dominat, evident, este o crimă pentru oraș. Pentru asta și el blamează toți chișinăuienii pentru această anarhie, respectiv, care domină oraș. Orice manager trebuie să fie în serviciu cetățean, la ora 8, la ora 5, da? Ora 17. Evident, să ții controlul pe direcțiile de profil. Să fii un bun manager este să fii în comunicare, începând cu șeful direcției până la cetățenii din oraș. Ori absența, așa cum s-a confirmat și respectiv personal, atunci când pot să spun că unii cetățeni vineau cu plângeri în adresa consilierului municipal, care își așteaptă deciziile, da? Proiectul de decizii care stau cu ani și în Consiliul Municipal Chișinău, și în executiv, neexecutate, amânate și respectiv fotbolite, uitați undeva pe insertare și evident când cauți primarul și nu dai de el vreo 3 luni de zile. Este un fapt acest lucru. Și sfaturile mele permanent au fost să fie o diviziune a muncii, deci pe domenii, cu profesioniști, onești și să pornim mecanismul de administrare în oraș. Iată, asta se cerea de la managerul general al orașului. Ce nu s-a întâmplat? Domnule Ștefăniță, Peleu se arată a fi supărat. Astăzi au mai primit o lovitură sub centură, mă refer la faptul că domnul Chirimciuc a mai primit 30 de zile de arest. Până la urmă, este o întâmplare că sunt ridicați membrii PL-ului? Sau nu? De fapt, nu ar trebui să mă intereseze aceste bocete deja care vin din partea PL-ului, pentru că tot mai mult îmi displace tot ce înseamnă în politica de la Chișinău și în politica noastră din Republica Moldova. Este mult mai mult mi-e drag domeniul în care, din care eu vin, da? Și odată, iată, după, am 2 ani de când m-au mandatat cetățenii către Consiliul Municipal Chișinău, mi-e vine rușine, da? Să merg pe stradă și să le spun că eu fac parte din Consiliul Municipal Chișinău, pentru că doar circuri, show-uri și respectiv doar blamări, polemici, iată ce se întâmplă și în acest Consiliul Municipal Chișinău. Ori nu pentru asta pe noi ne-am mandatat chișinăuienii. Deci este foarte important ca obiectivele fixate să fie realizate. Fiecare partid venind în Consiliul Municipal Chișinău și-au fixat anumite obiective. Iată, aceste obiective trebuie să ne unească pe noi. Să avem o politică pro-Chișinău, pro-Chișinăuieni. Iată, asta e important să o înțeleagă toți. Viața noastră e scurtă, un mandat cu atât mai mult. Dar trebuie să știi, odată ce ai ieșit din Consiliul Municipal Chișinău, noi am făcut asta, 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 asta. Iată ce e important să înțeleagă fiecare consilier din CMC. Și eu, ca observator de fiecare dată, iată, aflându-mă în cadrul ședințelor CMC, neparticipând la vot, vreau să confirm ceea ce a spus domnul Ștefăniță, dar toate se întâmplă pentru că, deci, obiectivele nu sunt prioritizate. Deci, atât la nivel executiv, în primul rând, deci cât și deci la nivel deliberativ, pentru că nu se găsește consensul între forțele politice și deci acest lucru este foarte grav. Și dacă mă întorc la deci principiul deci consensului în administrație, deci cu referință la implementarea acestui proiect, eu vreau să reamintesc că fracțiunea Partidului Socialiștilor deci a înaintat propuneri de perfecționare
funcționarea acestui contract de parteneriat public-privat, chiar dacă juriștii fracțiunii au identificat ilegalități în de ordin procesual la implementarea proiectului. Deci încălcarea unor norme privind etapele de implementare. Și deci iată aceste am venit chiar cu documentul în culori să-l vedeți. Deci aproape 20 de pagini de propuneri la acest contract. Deci au fost inițiate discuțiile cu partenerul privat din ianuarie 2016. Deci practic a fost analizat, trecut peste fiecare clauză și asta a fost făcut cu scop de a evita un litigiu care ulterior să aducă pagube, da, în urma unei decizii judecătorești, fie la nivel național, fie la nivel internațional, pagube de milioane, așa cum pretinde partenerul privat să obțină. Când ești nicto nu zna про офшоры. Da. Domnule Bartanian, avem 30 secunde în cadrul acestei emisiuni. Vreau să vă întreb, reținerea lui Chertoacă pune punct referendumului? Renunțăm la el? Нет, значит, я объясню почему. Дело в том, что у нас правосудие очень избирательное, и у нас могут быть любые сюрпризы, и мы можем оказаться, что через неделю или через две недели его могут отпустить. Поэтому я считаю, что референдум, система жюдикатурская, да, суд идет параллельно, референдум – это суд народа. Уже собраны практически 60 тысяч. Осталось 4 тысячи до минимального, чтобы можно уже идти в суд, подавать, чтобы иметь референдум. Я считаю, что нам нужно еще как минимум несколько дней довести до 64, а то и больше, чтобы уже было точно, чтобы все люди, кто еще не подписались, еще подписались. Потому что для нас референдум – это механизм, что человек может поставить свой голос вне зависимости, то есть высказать свое мнение относительно Дарины Кертока, вне зависимости от судебной системы, которой мы знаем, что зачастую у нас в Молдове работает очень непонятно. Domnilor invitați, cu părere de rău, timpul acordat pentru această emisiune s-a scurs mult prea repede. Vă mulțumesc pentru amabilitatea de a participa. Vă mai aștept și cu alte ocazii. Stimați telespectatori, vă mulțumesc în numele întregii echipe. O seară bună!